Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei?
Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei? Dragule, dacă nu te superi, mi-ai putea aduce o băutură care să fie mai rece decât temperatura camerei?